v-am găsit la pescuit la crab, băieți. Mă aflu pe lacul Harșani și o să fac o partidă de 6 zile pe acest lac. Mă aflu pe standul 2, un stand cu apă mică, într-un colț al lacului și o să vă țin la curent cu desfășurarea partidei. Au trecut aproape 24 de ore de la startul partidei. Pescuiesc cu 3 lansete în 3 locații diferite. Am reușit până acum să prind 3 crapi, cel mai mare 13 kg. Eu zic că este un început promițător, având în vedere că de obicei în primele 24 de ore nu prea am avut trăsături la alte partide care le-am făcut aici și să sperăm că o să vină și pești mari. Vreme excelentă pe Harșani, plouă cu găleata, vreme de pește mare, să vedem ce o să fie. Puțin peste 24 de ore de cât suntem pe baltă, ploaie, perioadă de nădit, a trebuit să facem pe această vreme, să mergem la balize să nădim. Acum am pregătit lansetele pentru relansat. Aici este montura, bețele sunt scoase și prietenul Sorin vine cu barca de la nădit. Să sperăm că sacrificiul va merita. Salut! Ziua a doua a partidei de pe Harșani. O vreme destul de urâtă. De 24 de ore a plouat în continuu, cât mai tare, cât mai încet. Peștii se pare că nu răspund bine la această vreme. Am prins 2 crapi care au ajuns pe saltea, unul a scăpat. Deci 3 prezentări în 24 de ore. Vremea, având în vedere că suntem la sfârșit de aprilie, seamănă mai mult cu o vreme de toamnă târzie. Dimineața a fost și o ceață, dar se pare că după masa asta vremea se va îmbunătăți și să sperăm că o să apară trăsăturile, să avem o cadență mai mare. Vă țin la curent.
Salut! Ziua a treia a partidei de pescuit de pe Hașani. Practic sunt la jumatea partidei. Vremea nu s-a îmbunătățit de 24 de ore. Peștii se pare că nu răspund la pozitiv la schimbarea asta de vreme. Nu am mai avut trăsătură de mai bine de 24 de ore. Acum să vedem. Mai încercăm toate variantele posibile. Acum e perioada de nădit. Mă pregătesc să intru cu barca să nădesc zonele pescuite și să sperăm că o să aduc câțiva pești pe saltea. Având în vedere că trăsăturile sunt destul de rare, am decis să fac câteva monturi cu fluorocarbon pentru a schimba periodic monturile. Fiind rigide, uzura pentru ele este mai mare ca și cele cu fir textil și atunci prefer să le mai schimb din când în când, să evit pe cât posibil eventualele rupturi. Având în vedere că și peștii sunt destul de rari, mai bine previn decât să pățesc ceva, pot să se descațe sau eu știu, să rupă. Montura este una destul de simplă, clasică. Un stopper, boile de 20, cârlig. Cârligul nu este unul de firmă, este, să zicem, homemade.
8 spire în față, 2 înapoi. Bag un ochet după aia de 2 ori. Suntem aproape gata. Aceasta ar fi montura mea cu fir rigid. Salut! E ziua a patra a partidei de pe Harșani. Deja sunt 48 de ore de când n-am mai avut o prezentare. Se pare că vremea rea a făcut ca peștii să părăsească zona asta apei mici. Sorin, colegul de stand, a reușit să puncteze cu câțiva pești din larg, fiind un lansator mai bun decât mine, a lansat mai departe și a reușit să prindă câțiva crapi. Am încercat și eu să schimb zonele, dar deocamdată fără succes. Să sperăm că situația se va schimba în favoarea noastră și până la urmă să reușim să prindem câțiva crapi mai mărișori. A 5-a zi a partidei de pe Harșani, o vreme în sfârșit de aprilie, început de mai. Astăzi am avut parte de soare, chiar dacă spre dimineață a fost destul de frig, că Sorin a avut un drill pe la ora 6 dimineața și l-am ajutat la mincioc, iar minciocul era un pic înghețat de ponton și când m-am uitat la termometrul arăta la 6,5, 4 grade Celsius, deci destul de frig pentru perioada asta a anului, dar peste zi s-a încălzit, a ieșit soarele. Am văzut chiar și niște mișcări pe apă, sărituri la balize și în zona cu apă mică. Am avut chiar și o prezentare, care din păcate nu s-a finalizat, dar să sperăm că peștii o să coboare și în zona mea și în ultimele 24 de ore o să mai reușim să punem câțiva crapi pe saltea. Am ajuns la finalul partidei de pe Harșani. Încet ne punem să împachetăm.
Ultimele 24 de ore au fost ceva mai active, în sensul că spre dimineață am avut 3 prezentări, dintre care am reușit să aduc pe sală chiar 2 crapi, un crap comun de talie mai mică, undeva la 10-12 kg și un crap oglindă de 14 kg. Într-adevăr, vă spuneam ieri că odată cu soarele și peștii i-am văzut în zona asta de golf unde pescuiesc eu, cu apă mică, și din cauza asta au revenit și prezentările și pe zona mea. Din păcate, pentru mine cam târziu, având în vedere că deja astăzi trebuie să părăsim lacul. Dar asta e pescuitul de primăvară și să sperăm că partida următoare o să pot să vă prezint mai multe capturi și pești mai mari. Dacă vă place conținutul, nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube pentru a primi notificări despre următoarele partide ale mele. Fiți